Bună, sunt Simona Iacob, cunoscută de voi sub numele de Simonel. Astăzi o să vorbim tehnic despre flacăra violet. Foarte multe întrebări mi-ați trimis prin toate canalele și am decis să vă răspund și, da, să vă și prezint puțin din multele sisteme care sunt pe piață, nu doar la mine pe site. Astăzi vom vorbi, cum am zis, despre flacăra violet, una dintre cele mai eficiente energii de transmutare și curățare energetică, inclusiv transmutare karmică, energii care sunt disponibile și la îndemâna noastră astăzi. O să încerc să fac ceva clar și structurat ca să înțelegeți de unde vine flacăra violet, cum a evoluat, care sunt sistemele principale și cum funcționează ele la nivel practic. Flacăra violet și are rădăcinile adânc în istorie. În mod greșit, credem că doar în secolul 20 a apărut așa peste noapte. Din contră, este de mii de ani cunoscută. De pe vremea zeițelor Hecate, cunoscută apoi sub numele de Enodia, în tradiția greacă antică, Hecate, zeița așa zisei magii a răscrucilor și a transformării, a transmutării, era reprezentată cu torțe cu flacăra violet. Ulterior a fost redenumită Enodia, tradus din greacă cea care stă la răscruce, pentru că ajuta la rezolvarea problemelor când erau de luat decizii și să-ți alegi drumul când te aflai la răscruce de drumuri, cum ar veni. La nivel energetic, Hecate Enodia simbolizează și punctul de transformare, locul unde energiile vechi mor și se nasc cele noi. Torța ei nu era o flacără obișnuită, era un foc alchimic care ardea rezidurile karmice și deschidea porți dimensionale. Aceasta este prima formă documentată a ceea ce numim astăzi flacăra violet, un instrument de transmutare prin foc magic folosit la răscrucea dintre vieți, dimensiuni și stări de conștiință. Ulterior s-a preluat această flacără violet ca aparținând zeiței Kuan Yin, aspectul compasiunii și păzitoarea flăcării lavandă, o flacără violet mai spre roz. Când energia a migrat spre est, flacăra violet, așa cum am zis, a căpătat o frecvență mai fină și mai feminină. Kuan Yin este o bodhisattva a compasiunii. Ea reprezintă flacăra lavandă, cu nuanțe roz-lavandă, care acționează preponderent pe plan emoțional și un plan karmic subtil. Kuan Yin nu arde karmă prin forță, ci o dizolvă prin milă infinită. Aceasta a dat naștere la două sisteme, să zicem, importante: Violet Lights of Buddha, canalizat de Hari Andrivinarso, și este o formă foarte pură, orientată spre pace interioară, vindecare emoțională și conectare cu conștiința budică. Un alt sistem foarte drag mie și pe care îl tot promovez este Laviliat, Lavander Violet Light Atomic, tot canalizat de Hari Andrivinarso, care merge mai departe, lucrează direct până la nivel atomic, restructurează blueprintul celular, face recuperare de suflet, soul retrieval, și vindecă traumele de moarte din viețile trecute. Ulterior, flacăra violet a fost atribuită arhanghelului Zadkiel și acest aspect angelic i-a dat o altă forță în tradiția occidentală, unde acest arhanghel reprezintă transmutația și milostivirea. Au fost înlocuite zeitățile feminine
chinezești și grecești, da? Cu arhanghelul Zadkiel și s-a luat ștafeta de către tărâmul angelic. După cum știm, Zadkiel activează raza a șaptea și este responsabil de dizolvarea karmelor grele, iertarea profundă la nivel cauzal, eliberarea de patternuri repetitive. Mulți practicieni folosesc combinația Kuan Yin și Zadkiel pentru un echilibru perfect, compasiune plus spor de putere de transmutare. În secolul 18, Saint-Germain, maestrul ascendent al razei a șapte, a primit misiunea de a face flacăra violetă accesibilă maselor. El a introdus decretele clasice, I am a being of violet fire, da? Și a făcut posibil ca această energie să fie folosită în mod conștient pentru transmutarea karmică colectivă, accelerarea ascensiunii personale și curățare energetică planetară. De aici s-au dezvoltat multe din sistemele contemporane. Să analizăm puțin tehnic aceste sisteme. Este acel sistem canalizat prin Kuan-Yin al flăcării violet, care cuprinde și 40 de simboluri sacre, nu doar energia flăcării violet, are 4 nivele și pune accent pe vindecare compasivă și transmutare, un sistem foarte eficient chiar și la distanță, inclusiv pentru traume emoționale. Laviliat, revenim la el, este un sistem mult mai puternic, spre deosebire de cel anterior, care este mai blând. Acesta este folosit pentru a curăța și alinia chakrele, pentru restructurarea ADN-ului spiritual, pentru recuperarea sufletului pierdut din vieți trecute, dintre vieți și din această viață, pentru vindecarea traumelor de moarte. Se poate crea cu ajutorul lui și un scut de protecție aurică foarte puternic. Elimină de asemenea și entități și influențe mentale, manipulări din câmpurile noastre și ajută la trecerea conștientă la moarte pentru cei care pleacă și se pregătesc. Printre tehnicile practice incluse în aceste două sisteme de care am spus, se poate face prin touch healing, personal și atingând pacientul sau, dacă lucrați pe voi, clar, veți pune mâinile pe voi. Se poate face și tratament la distanță, cu ursulețul sau cu o pernă. Se poate folosi și partea de meditație pentru ascensiune. Un alt sistem mai este Violet Lights of Buddha, tot de Ariane Rivinarso, o formă mai blândă, orientată spre iubire și pace. Se folosește o mantră și este un sistem excelent pentru meditație zilnică și vindecare emoțională. Beneficii concrete ale acestor sisteme: o transmutare karmică rapidă, se curăță aura la nivel profund, eliberare de atașamente, entități, gânduri obsesive, vindecare de traume, inclusiv din vieți trecute, o creștere a frecvenței vibraționale, o activare de daruri metafizice, clarviziune, canalizare și o protecție puternică în timpul meditațiilor și călătoriilor astrale. La cererea voastră am făcut nu doar această mică prezentare de sisteme, sunt mult mai multe sisteme și o să las tot așa link spre ele să puteți citi descrierile pe site. Dar la rugămintea voastră am conceput și o meditație ghidată care va fi în continuarea acestui videoclip și pe care o puteți face oricând doriți pentru o curățare energetică ușoară a voastră și a spațiului în care vă aflați. Totul este pe intenție, nu reprezintă sub nicio formă inițiere, ci doar o curățare light. O zi frumoasă în continuare!